Antrenamentul meu upper body cu comentarii. Timp era puțin și am decis să fac câte o mișcare pentru fiecare grupă de mușchi. Раз, по 3, по 4 подхода, того, и scupался, ушел. Am început cu ramat cu ganterele cu pieptul sprijinit pe banca înclinată. 4 seturi câte 12-8 repetări. Această mișcare izolează foarte bine mușchii spatelui, ideal pentru cei cu probleme de spate sau cei care învață tehnica corectă. Spatele rămâne neutru, iar suportul pe bancă te obligă la o execuție mai corectă. Am continuat cu împins cu ganterele din înclinat. La fel, 4 seturi câte 12-8 repetări. Unul din cele mai bune exerciții pentru partea superioară a pieptului. Ganterele ne permit o amplitudine mai mare decât cu bara, iar întinderea mai mare a pieptului este un stimul mai bun pentru a crește masa musculară. Am continuat cu ridicări laterale cu ganterele, la fel așezat pe banca înclinată, ce ne permite să izolăm mișcarea și să păstrăm tensiunea constantă pe umeri. Aici am făcut 3 seturi câte 15 repetări. Pentru triceps am ales extensii cu gantera de după cap, la fel din așezat, un exercițiu clasic și eficient pentru triceps, mai ales pentru capul lung al tricepsului, care este mai greu de activat în alte exerciții. Am efectuat 3 seturi câte 15 repetări. Spre final, flexii cu ganterele așezat pe banca înclinată, unul din cele mai bune exerciții pentru biceps, ce ne permite o extensie maximă a bicepsului, unde putem lucra curat și izolat, având o tensiune constantă. Aici am făcut la fel 3 seturi câte 15 repetări. Pentru mai multe antrenamente, abonează-te!